Bună ziua, Ghini Vinit, Hristusescu, că feații Copus și Vinitau la Fălcare. Am divinti di molto chirotu minti zin periodica o Constanța. Nu voi să vă cârtescu, ama inheamă paraxing un căsăbă atât mare a Constanța, nu are o bană culturală armenească. Nu zic că asta ca să vă cârtescu. Voi să vă zic că ți duchescu eu ca Borgi, că pot zi-mi dau Oana oa și să-mi dăițăm smântii andamusi. Mi-mindui că fații să inima oas, vă spunem cărțile trăarmânții înșiră tru chirolul de Tsuni. Vă vă gândiți câte cărți care înșiră Madimutu și ți le adus intră biblioteca de la Fălcare de Aua. Este una carte țin și au 3 ani, este o istorie scurtă a armăilor, multicadri. Armălii nu par să trebuie să schirosească cărți măci cu multul textul. Asta este o carte scurtă de istoria armăilor cu multicadri. Toate astea vă lăsăm la comunitate. Asta este o carte din Daunii Țispră cu permisul al Papalandru Balamace. Este un preftul armând de Pleasa, care le-a pus până Curceaua și fu vătămat de pareiul care era și armând și greți și arbine și este o legendă în lumea fărșiroților. Asta este o carte, o istorie a armânilor prin Cântiții, istoria armânilor din România, cu toate momentele de la colonizare, la refugiu, după rezistența anticomunistă, a cei care adrară la hapsii, colectivizare, cum fuzirea armânii tu că să bați. Au o carte cu multe Cântiții, un tule de istoria armânilor prin Cântiții. Au o carte îngrăpsită de un armândit americhie, Nick Balamaci, este secretarul la Suțata Fășirotul. Cum? Macusilă? Ok, Macusilă. Deci asta este o carte îngrăpsită de Nick Balamaci, este secretarul la Suțata Fășirotul de America. Ea este tu engleză, poate fi bună între tineri de armâni care vor să aibă o idee între ți poate zic că identitatea armânească ață, tu, chirolul de ață. Cărțile astea dau-li cu Suțata de cultură macedo-română, istoria al ei și Suțata culturală armânească, vali a spun ață. Aua, da, scurtul. Aua este o carte ți-o îngrăpsit taifa mea, este o carte fata mea, carte Despina. Și asta este o carte colectivă, eu îngrăpsesc cu mai mulți armâni. Trățiți feații tu România, tu să 30 de ani de Sony, cu problema asta mare cu recunoașterea armânilor ca minoritate a România. Așa, și asta e cartea cu nușituriu care va să zbură mază, nu vă zic mai mult zboară trăia, Tora. Astea cărți sunt doar între biblioteca de la Fălcare. Bun. Tora și de-am să-mi binduiesc cu ți să zburăsc cu mamutul și pare că mai important este să zburăsc cu cartea asta al nușituliu. Ți-o scoasim tu meslu Brumar. Până Tora înșiră mai multe cărți din nușituliu, le aduce aua. Prota cartii țin și cu nușituliu, futul unei 906 indiți. Este una carte ți-o scoase Tache Papa Hagi, o scoase din prazlea lui. Să știți, zicem lucrurile astea. Și băgă mavzătele poezii al Tuliu, pe armânești și cu una priduțeare tu limba română. Tache Papa Hagi, neamă m-a avoniat unii 912, scoase una antologie, hipsii și poezia al nușituliu. La deftira ediție de la poeziile al nușituliu, înșiră tu unii 989, tu America, și cartea asta a fost scoasă de Tiberiu Cunea. Treia ediție și Auaș 8 ani. Este scoasă de Proiect Avdela. Vă zic, când îi zboară tot această ediție. Lucrul mai bun pe această ediție este post-fața îngrăpsită de George Vrana, care este doar
mai importantul intelectual al munții avem România. Tora, ții adrăm noi tu cartea asta. Tu cartea asta este o conferință și 16 de poezii care nu fură tipusite ca în oară tu România. Vă duchiți că nu fură tipusite. Și au avut să zic că toți avem istoria românilor la nivel oficial, din aia mai multe ori sunt semati. Și malai de atât, ați ținut să zice că băi intelectuale având minduirea și că slugurții rămași români, este și o parte de avere a oa, sunt și multe semati și v-ați vedeți câțe. Cum e mindui Siva Andreu se adează, să mindui Ghini Mirela, că lipsește să avem și cântic, că armânii nu vor mult un cânticlu. Și vă zic că vă să aveți poezii, cântiții și minduiesc că v-ați duchiți maghinii, țihăierii are este carte tora alță. Tora, ți știm de nușituriu. Noi anunță de voi știu sticlu ațel, nu chiar e năpădurei fidării când o cresc. Asta este un stic de nușituriu, de una poezie cântic, care scleamă cântiții de jale. Vă ghivăsesc cum i-am de jale. Vă seara Guinness lo aveam la Ali Crista, care adră cântic de taeste cântiții. Vă ghivăsesc cu mașa aceea care scântă. Deci cântiții de jale. Iudos să torni ochii, veți scrumși cinuși mași, didor atunțea plânzii și scrumși cinuși bași. Iudos să torni ochii, mașnilă lăcrimi-și dor, departe fuge armânul ca puiul azbuirător. Și-a lasă streaha spartă și vatra fără jar, și zduții, către ius duții armânul picurar. America departe piste amări, de jalea lor și frânța se lasă picărări. Ambarz vă hibă calea, au vrut armânia mei, mas n-a gășiți fântânii și multul grei. Nu va gășiți părinții și popul armânesc, nu chiar în pădurii fidânlii când lucresc. Va este poema ta naima cunoscută al nușitulii. Lumea zâții asta, nu chiar în pădurii fidânlii când lucresc, mulți nu știu că sunt sticuri al nușituliu. Și poezia asta scântă, este adată cântic de la Cristalul. Timpul că să spun. Aiestul cânticul șteanului ca America departe. Când l-a dat Cristalul și îmi pare mult să trebuie să fac. Adică mai prima dată cântare Pintu. Ma să știți 70 că la țimă două aveau mai multe șefa de postul, așa și în Aiestul cântic este un cântic din jale, din jalea cântoasă. Toți, poetul va să scoată tu migdane, jalea ți apitursi armâna mea, anda exeau fidăinii tomerică, tu locul al dat. Și masul ghivăzește toată poezia din ocotită pentru depisită, vă vezi că nu are ceva subversiv. Aici să zăgați, șefii milițiani comuniști, ei mai așa cât să nu răminte. America e departe. Și când ugrea America, îi se părea că toți ce îl stăsească spugă tu America. Au măcat din coară, ficiori, pârșină, îi băgătă șeful tu postul aploții, tu sediu, și îi călcară cu pârșină că ți-a cântat America departe. Este una din ciudiile de minduiare la milițiani. Și cânticul ăsta, masul ghinusește, este cum se pute cu treambură. Da, este un cântec de xinitiv. Vă ghivăsesc cu... Asta este un capodopără cântiți de jale. Are 6 cumăți și partea din Sony, aceea care vă ghivăsei de neamra, este 3-a parte, aceea care scântă, și altă parte care scântă este aceea din Sony, 6-a, care este așa.
nu știu câțenii scântiori a cântă jali în hinii, că suflet și inima de lăcrimi sunt umplini. Mutresc cu munți dipărtoși și sin luman si bati, mărate suflet i-a mărut, ți jali în străbati. La pind departe frații-ți mor, ca pui de lândureau, știni stai ca pondul cuc, tuxinitia greau. Poema asta a fost dată unii în 1906, a spune un alumtă de la Urliclu, asta a fost prin vera unii în 1906. Tu ai tu Chiro, nu și Tuliu, era tu Germanie, Leipzig, și ce le stăsea să adară un doctorat cu alțătlu ambițat german Gustav Weigand. Permitusescu Manclo este un permit mult interesant cum ajunse nu și Tuliu Germanie. Am zis vă plăgăsesc cu zboarele astea, știni stai ca pondul cuc, tuxinitia greau. Vă zic că Manclo câțenul fără ticosite este poezie. Ți vreau să vă zic că tu, poeziile al Tuliu, îți ducheaști în camă ațea că omul ăsta îți duchea Xem, România. Nu-ți duchea acasă. Ia văzăți una strofă. Sinsipară căsturnară anlei dulți ficiurești și se agărșestră tot la Xinitia și București. Ți vă zic că omul îți duchea Xinit, București. Vă zic dip scurtul gusia, esența la cartea asta. Tu, cartea asta s-a spus că omul a învisat să-i stoarnă acasă. Să-i stoarnă Avdelă. El era dit hoara asta care îi dea de naima mulți intelectuale armâni. Și v-ați vedeți poezii care te cutreabără sunt acolo și ziți că omul nu-ți duchea în bara la România, îți duchea Xem și înghisa să-i stoarnă acasă. Vă Permitusescu Manclo, câțeni putea să-i stoarnă acasă. După introducerea asta, voi să avem un cântic, cu urmăm în cheamă tensiunea și emoția. Mini, v-am încălțătit ziua. Danusia, este în cheamă spontană, mini adrai un plan. Am anunț zburui cu cântători, cu Florentina zburui azi, cu Nini nu zburui, așa că va hibă și una parte spontană, nu vă cărtiți că nu sunt toate în dreapte. Asta este tradiția armânească pentru Soni. Spontanitatea în greacă. De nu și Tuliu, v-ați vedeți că naima multele de poezie lui Sfeasă Refrântice. Atât multul Suidisescu poeziile lui pe Cânticul Armânescu. Cântițele naima multele fără fapte de cor, pe Cânticul Îndochiul Armânescu, ma toaie din coațe și le stăsește altă turlie de cântiții, variantă folk și unul din toate ale cântiții care sunt folk, Șpihorul al Dincă Gospodin, este cânticul Nani Nani. Aceste cântiții nu le aveți la nuntă. Eventual mașa oațe sau mașa la Suțată București. Mă vedeți. Ți-v-am spus că este poezia Nani Nani, avată cântec de Dinca, sigur cântată de Nini. Și m-ați fi misița ței matricuțli, discul acel de poezia armenească de 77, Matilda Caragiu Maioțeanu zățea poezia asta Nani Nani pe acel discul.
durează, pentru viață, nani, nani, pentru viață, nani, nani. Pentru viață, nani, nani, că-i moarte și-are coare, șciuciul și viața-n viață, ochul ai, ochul de soare, ochul ai, ochul de soare. Dormi alul animale, dormi mica navigare, ca finăușată, pentru mință, nani, nani, pentru mință, nani, nani. Până-ți crește Johnny mare, îi pariși cu steaua în pieptul, stingă fiatele de vreare, te-ai mani din alertul, te-ai mani din alertul. Johnny mare, îi pariși cu steaua în pieptul, stângă fiatele de vreare, care mani din alertul, care mani din alertul, care mani din alertul, care mani din alertul. Feciună Isapi, poeziile a lui și Tuliu dau spre diari Sfântul Cântecii. Aceasta este unul din poeții clasici cu mai multe poezii care ajunseră cântec. Câțe Florentina este neamă cu presiune, vă plăgăsesc cu cântătora un cântec după zboarele al lui și Tuliu. Cântecul se cheamă Fluiera. Canoara văzut nu adrăm program nigdy, este inheamă din Apandica. Cântecul este nu-l respectare. Așa că mulțumesc. Cred să-mi dați părinte noastră. Și doamne, 3 de minute. Puteți cântăm și de adun. Asigurat știm. Ore primă hulă more câtră seară, Tanina more dianina, ore dulci pati more năfluiară, Tanina more dianina, ore batea la more și jiloasă, Tanina more dianina, ore cânta luna more scântioasă, Tanina more dianina, ore carar mân more își plână zidorlu, Tanina
more dianina. Ore când ia oili more ciorlu, tanina more dianina. Ore trasă-ți ducă more la sărini, tanina more dianina. Ore frito marzina more beaghini, tanina more dianina. Ore bair more oileas chiară, tanina more dianina. Ore primă gulă more către seară, tanina more dianina. Ore și fluiara more și losuni bati, tanina more dianina. Ore digmitai more truhicati, tanina more dianina. Lipsește ne-a dat planul și bag tu zigă, ții sfații detaliile concrete, că Flora lipsește sfugă. Was știm moavetea de acea de tahuhită, cât tematica divrearii. Poate că găsesc nu știu cum la un cântec să expresivă cântec divrearii. Tu lumea armânească avem o problemă mare. Avem, nu știu cât imileți sau poezie atât bună, atât axioasă, atât valoroasă. Him dip în zeamă. Avem o problemă. Nu para avem poezie divrearii. Acloiul este poezie divrearie și în greacă este îngrăpsită de miere. Ați ai un paradox. Cheramanțul Sirmaguci. O poezie divrearie excepțională, care ajunge și cântic. Bărbații îngrăpsesc cu sână poezie divrearie și slabă. Mai avem iuva poezie divrearie înșată, tu folclor și poate plătăsesc cu znăcânță de-apoa stau în zău trudivadi. Vreau să vă zic că mi-am zvăghivăsesc cu nitii să avzit să dau cântiții divrearie. Critica care o adară Tache Papahagi al nu și Tuliu tră poezia asta divrearie. Vă ghivăsesc cu așa cum fu îngrăpsită tu română. Parcurgând opera sa poetică, constatăm că dintre toate motivele sale de inspirație, erotismul e probabil cel mai slab reprezentat. Poezie erotice dialectale a publicat multe. Mai niciuna însă nu cristalizează în modul cel mai discret posibil frăgezimea sfioasă a acestui sentiment la român. În această privință, orice precizare și orice completă desfășurare a iubirii apare pentru sufletul armonesc drept o indiscreție, uneori chiar sfidătoare, iar poezia devine afectată. Cele câteva poezii de această natură publicate aici și în care sentimentul iubirii e mai mult în penumbră, forțează oarecum penibil bătrânească discreție erotică armânească, iar altele sunt simple exteriorizări literare ce nu prea ating sufletul armânesc. Așa se explică de ce niciunul din scriitorii armâni n-a reușit în cultivarea acestui gen sau specie literară, de altfel și literatura populară armânilor e străină de asemenea aspecte. Au arătusește Tache Papahagi, tu folclor avem poezie livrearii îmșată, va să avzăm una capodopera, oa stau în zău trulivare, un câtec mult o avzit, vrerea îți ducheaște imași de sugestie, de scântii zboară. Nici să avurchesc cu cânticlu. Voi zic că lipsește să avem mari timidi. Oamenii ți-am Grusescu, oamenii ți cresc cu Fidaili, ti artiștii noștri și avem amații și Laura Armeanu. Că ei pot să îți crească Fidaili, mă aducă mă largu limba, ei va să scoate tu migdanii mușuteți care spun și lumea armânească tu altă turlii, ei va aduc ștearea, pentru a este cărtă. Știu că ziua de azi este mult zori să, când simt piciorii să ghibăsească cărță, că sunt tot ziua cu telefoanele tu mână. Am interesul că am greacă mult zborludit taifă. A vostru, nu știu, a mamei, a darbiei, a fenditul taifă, am așa cu pâinilor alor.
Așa că, nu știu, ca fiind masa drămni cheamă focus tu direcția asta, amintesc că putem să avem și și rezultate mai mult. Putem să cântăm toți, sigura. Downi 8 și ațeiții cântă sunt diverții, n-am mai mulți de ei armâni, de acolo și înregistrări s-a drăgat acolo sărună. Vreau să zic că una poemă atât de aua din carte, nu știu, dacă v-am ghivăsescu toată că e mult lungă, n-ai mai bună poezie livrarea, nu și poezia livrarea lui Șiptului nu-i ca știi cât bună, nu are mare acție, mare valoare. N-ai mai bună poemă livrare, Paraxin este un mirhiuloi. Știți viața mirhiuloi? Boce. Îi zic Xanta, o ghivăsescu niscânte strofele din chiar. Muri mărata Xantă, toanelor prin veară, muri ca nălilicea picuratului feată. Muri s-a stins Xantula ți-a mușată, videțul cum sta tinctă ca marmura de aseară. La cap îi plâng mulierii, că toaltă lumii-ți duții, și John Litut și-o plângu prin rumena armână. Care va să așteaptă mâinii ficior de la fântână, când Xanta doarme moartă cu mâinile fapte cruții? Prin cheptul ca de perlu de malmă mușată și gura malea râde ca în his de dimineață. Sunilă tras un mutreș să hântă mușuteață, țipare cu cundiliu pe frânte că-i scriată. Un anghel când adorme, ahât sirină asti, arusa mea Xantulă sum sava în luarații. La creștit, iar de țeri, când sufrânțeau al fații, mărata ei de mumă, cu hilele în vesti. Înviscute în strane albe, trandafile de arucă, Alexantulii soață ți plângu dispărtiti. Vasileac în groapă,
la groapă când s-o aducă. Cu lacrimi plânzi lumea, când bănli moartea în plângu, ți schicu, ți dureare, tu hoara tot îi jale. Linclisești casa axante prin tinerețile tale. Linclisești casa mătai, vezi frații mâinile și frângu. Poezia e mult lungă și mușată. N-ai mai bună poezie din vreme paradoxal, este un bibliot, un pocet. Vă plătesc cultura Ninis să cântăm un cântec de vreme. Este poezie livrare, cântec livrare, de fapt, sfeață propria poezie și este înrepsită de eu anul 93. Scleamă din primăvară și este una bună buchie ca să cântăm că ea așteptăm prin darea. Poioală să iarna, cu chima de-ai grande, și așteptu primăvara, cu ochii plânți și goi, știi gândit ne-a lungo, putem văroară, de-atunci iara sim noi. Și gâisit mi-a lungo, cu minduierea mea, că n-ați putem văroară, de-atunci iara sim noi. Iar aș dea de soarele și-nșeată primăvară, s-aștearne piște câmpul, vițămâși pistivă, ștu mușuteața lor, eu m-aș striga mă-moară, îi duchesc cu amăreața, tu mării ochilă. Și-tu mușuteața lor, eu m-aș striga mă-moară, duchesc cu amăreața, cu mării ochilă. Iar aș crește iarba, că-ți frații primăvară, Bonici de-a bine buchea, și-n plinui tur din cui, mașca-i-o meu la noarță, și frică-mi lumioară, ea dai-mă să mea gânșească,
masa trebiului. Naș graioaie mamă dor, și vrei miloproară, ea dai masna gărșească, și dai masa trebiului. Iar s-a ți treangură la șopa, și rostia lui boații, sute și slângănești, ștui sihia serilor, cu dulții grai din globa, rachetul soam de-a și strângă mea isești. Ștui sihia serilor, cu dulții grai din globa, rachetul soam de-a și zâcă-mea isești, și zâcă-mea isești. Câțe Pistipsescu, Dreancă Mamultu Cânticlu, mă Plăcărsescu, Ana Maria Anagnostic cântă Luai Cârliglu. Luai Cârliglu, așa cum îl știm cânticul ăsta, are, zicem, doi autori. Totul autor este Nuși Turiu. Am adeftilul autor, sigur, este Lali Crista Luci, care în clisia avaș psăn hero 70 de ani, voi să-i ora oa trăpurteani, bănează sibă sănătos, că adră lucrei, tră mirache, tră cultura armânească. Cânticul ăsta, Lai Cârliglu, Moreș cu întrebarea, Lali Crista Luci, la adră de dau poezia Nuși Turiu. Prota poezie scleamă Tamama și Luai Cârliglu, Lali Crista luă maș partea de tabuhită. Luai Cârliglu cu întrebarea, fece în sus cărarea, să-mi duc la oi din vioare, truștă munți în punioare. Și de-apoi poezia s-alexește. Să-mi duc la mătriții, ca livenele fitiții, de acolo la lantele iniarii, la care și le ameali. Alaltă poezie care o filisit la Crista este tu din Nuși Turiu, scleamă seara, și o filisit de acolo protastrofă. Mușat cu muntea sună un cântic de fluiară, cupiii trec în zarii și zeana mașoalină, din chinii lăi și analță arsarii luna în plină, din parte la turuștii se amută picuradii, când laptele și o frângă cântând a lui Cășalii, și de-apoi poezia alăxeștii. La Licrista exigisi câte feații lucrurile ăsta, și părut că poema al Nuși Turiu duții multul de jali, și el vrea să-i dau una opsima pozitivă mai plină de cale. Așa că cânticul ăsta, Gulzăști are doi autori pentru Sonii, Nuși Turiu și Lali Crista Luci. Cu Plăcărsescu, mine o cunoșteam ca Mariana Beca și așa poți să-mi zici Mariana Beca. Mariana Beca și știi toată lumea. Și chiar dacă mi mărtai, când am știut de Mariana Beca și soațele mele puțin cât Mariana Beca, nu e anagnostic. Noroc că nu supără după firul meu. Da, mă să-mi dai și zboarele, când se știe de aia. Nu era ceva drept ora. Nu fu ceva drept. Problema este că m-aș zândi. Ni cheamă, vă spun. Nu, cât îi cheamă. Da, ni cheamă. Aoarea poate să-și șuță. Știu, cum găsești. Duchi, mătrii. Vă Plăcărsescu, cântați toți cu mine, m-ați vaibă care. Este un cântic, ți-l știți toți. Luai Cârliglu, more cu trâmbarea, feci în sus, îi feci cărarea. Luai Cârliglu, more cu trâmbarea, feci în sus, îi feci cărarea. Să-i mi duc la oi lămlari, sus cu munți înțează la cutare. Să-i mi duc la oi lămlari,
ziua întreagă m-aș cășari, la curtarii tuti oile asgheară, la pilița întreagă m-aș cășari, pitițelul sari luna-n plină, trecu pilița n-am-aș alină, pitițelul sari luna-n plină, trecu pilița n-am-aș alină. A lăsat Mati Florentina, vă rugăm să cântăm ca un cântec. Ia bagă-ți studia. Vreau să viitorul cheamă către tema asta de xenitiv. Tu conferința asta inedită ți timpul sim. Zăținu și tu, așa. În poezia macedoneană revine ca un light motiv și tema mării, îndeoseba Mării Negre. Un cântec arhivechi grăiește. N-a partidilaia mare și alăvdare nu mușeacă, cum se-mi fac și cum se adar, ca să-mi duc trasuvel. Știm că cântecul este tu ritualul tu arada din nuntă. Să-i des interpretare, să-i zățem, îi neamă conformistă, dar nu și tu. Nu e o alegorie. Nu
Nu-i reminiscența despre România, tânăra frumoasă de dincolo de Marea Neagră, despre care vorbește poetul anonim, ți vă zic că cine ți-a alăptat în România. Cu toate că este și conformism, este și mult interesant. Iluzia țea. România, Vasilia Amșată. Și mărați-li parmâni, vine la oa și de-apoi așoară fara pigușii. Vedeți, ziții malargul, deci nu ziții așa în cheamă ăsta, sigur îmșată tră români, și de-apoi ziții. Cum spuneam, Marea Neagră revine foarte des în cântecul popular. Se explică, românii se înstrăinează. Cei mulți veneau în țară, dincolo de Marea Neagră, cum sună cântecele. În România, acești străini treceau drept greci, ca tot ce venea din Orient. De aceea, un cântec inedit sună. Ștora ghiniți-va bărutii, exploziv. Am venit în Valahia, au ațățimași varianta română. Voi să zic că cântisli alanti le aflai tu antologiile de cântec armenescu și băgai varianta armenească. Aua nu aflai varianta armenească. Și am maș apriduțerea pe limba română al mușitului. Și vedeți, țițățeaua. Am venit în Valahia, dar străini rămân și aici. Vorbim toți aceeași limbă, dar iubire, maică, nu e. Exploziv. Bine, am o teorie. Vă zic că ftai cânticul aia și nu-l aflai în val. Ipoteza mea este că este inventat din ușituri. Nu știu, va la flamiuva, nu se poate să nu hibă. Plăcăria mea trănimii era scântă țiva trăxinitie, vă zic de apă una poezie mult o abțânt la ușituriu tra marea la ei, vreau să aflu țiva trăxinitie cu ăla. Masa e chef. Masa nu țiva spontan. Zborul din chef, zborul ăsta e care e să-l cânt din sfântii, masa e bă răstor de eu. Din Tomeari, din Chiești. Ora cântec din sfântii, faptul că eu, nu știu cum pare, că Sovieta Ceaușescu s-a dat un cântec din sfântii, nu știu cum e asta. Ea este ceva ca dicantul lui. Pentru Sony, aici este un cântec, cum să spun eu, virtual, învisat. Nu se fea țicanul al lui Buloescu. Tu cântec, pare că Ion Hiu a țălții în plângul ponul. De fapt, nu posibil eu, că eu nu țicanul are din Vasilia este do America. Un tipul de aver are cântecul ăsta câțe, nu zi eu, mă zi un soț de noi do America. Sclava Alexa de Stinel, când o cânsură cu o feată din București de Albaior, de Albai, țințiră de America. Și atunci, nu, tu armânami nu para că ți-o ghini ca să și faptul că el țit America. Și eu, tunăturii, când mi vedeam eu cu locul lui și îi plângeam pol. Și el spunea că nu știți cât timpul de reche este. Dar nu știu cât de sfântie este. Zăioi,
maslu cânță, este oarele ținui minte, maslu nu trășcă de carte, vale ținui, da. Mădua omenească este ca o bandă de mare sopor. Cânță din reflex, nu cânță din șteară. Manul cântăm zul, chirul reflexul. Îl găsesc cu spiritul. Vreau să zic doar mi-mindui multul și Ania îmi pare că în greacă să spunești oamenii care sunt din intea ta sia chi găsit. Și în tehnică, în greacă m-am multul zvânzit lucruri care la care puteți rezonați. Armâliază tu România sunt cunoscuți pe iscăte lucruri. Unde te ale jocul ațel Pamporea. Nu aveți arzut. Nu aveți dizută cu iertare. Este o explozie, sigur, de dinamism și sigur că acață ochii la oameni. Zboarele. Ții cu zboarele de la cântec. Și n-ai mai mult să vezi un diafrau, n-am visa de ții sav de la zboară acolo și dinamismul și haraua a jocului. Este o contradicție. Achi găsesc în ea. Ei, cântecul nu este tip ca acela nușituriu, eu am mai luat de la nușituriu. Vreau să-l ghivăsesc, să avțăți ție adrănușituriu și să vedeți în neamă ție este tu treambură Pamporea. Poezia este la nușituriu, scleamă pe amarea laie. Noapte, vintul suflă, amarea încâneaște, ca munță hine apa, furtuna greu zghileaște. Mă sleagă-nă Pamporea ca coaja țea din nucă, o, Doamne, astă seară, tu-ți oamenii v-ați ducă. Iuva nu-ți vede luna, Iuva nu-ți vede steaua, că noaptea e multul laie, furtuna e multul greaua. Mulierii tuti plângu, bărbații tuti se înclină, ascapiră, Pamporea, de apă ea în plină. Ficiori și fete strigă și treambură de frică, zghileaște lumea tută, Pamporea v-ați disică. Tu-n loc, nă mamă, strângi un ficiuric la cheptul și năs la ea mutreaște cu un ochiu ahât deșteptul. Îl ba și la ea mumă-și zâții, Dumnițale, a scapă-ne de apă, că măgi puterile tale, a scapă-ne luțite hârzeanea noastră bană și nățeară Hristusită va țar de la icoană. Mă înclon doi frați ca anghel de mâini cu dor se acață, lă plâng de frică ochii ca țeara sub tu față. Lișină multă lume, alță cruțea fac de priună, a urlă capitanul și chipul lua sună. Listemu, zica uștii, a scapă-ne de moarte, ma și eu mutresc furtuna și-mi minduiesc departe. Mi minduiesc la maica, țin zis învirinată, stitornii vrute nușii, ambara ta turnată, stitornii ma curându, m-ați nu impri-tu amare, ca marea îmi ridicasi și-a lasă suschirare. Așa țin zis maica, cripată și lăcrimoasă, când mi bășetul frâmte cu inima jiloasă, și mi minduiam cum plânzi tu somnul și deșteptată, când nu și fuzit uxeanii și nu se știa lui turnată. Mi minduiam la nâsa și la sormea de priună și ne arădeam de amare, de vintul și de furtună. Și când o tută plasea plângea prea marea laie, eu acățai cântul, un cântec de sifdaie, un cântec de sifdaie, cântecul ale vrutii, și vreau să minec tu amare, singrop mirăclituti, singrop mirăclituti și pusta mea de jale, să scap de estă bană, să scap de hântearale. Ca câte am traptă mini cu derturile și cu xeana, că nu s-a spun cu gura și nu se scriu cu peana. Trațeam utreama amarea și ne arădeam de priună, de apa ei mintită, de vintul și de furtună. Și trațea cântam, când lumea zghilea cu poații mari, că vreau ca să-ți disică Pamporea tu imnare, sminec să scapră totna de căluri de uhtare, să am stealele cândilii, murmintul larga mare. Este interesant a cei care adară minim interesează să găsesc cu neamă cum feați acel care luă stihuri din nu și tuliu și adră lucrurile astea. Poate vale aflăm oară de la cât știu jocul s-a amintat la Palas. Jocul s-a amintat cu anii 1980 din fârtioții din Palas. Rota generației de Holu pâinea lor, Adrian. Deci eu am avut ficioria celor din Palazul, care ei zisiră, tata meu, papa meu, agarul jocul ăsta 1980
și ei l-au dus în 97, l-au dus să-l băgăm protaonul la primăvara armelor. Am versurile de Alicia care scântă Pipa Amporea care joacă ficiorii, nu sunt toate astea. Maș, Lali Crista, zboare suntul de descansi Maș. Și Maș, Lali Crista și Iori Nicolae, când îl la arăs cu ei, ei o cântă de Alicia Șiții, cu versurile astea, cap-coadă astea, versurile care le găsești în Itora. Dar apoi Gigi Sima, la Lighița Caraulani, Ștuța Nanță, Dani Peanci, Gicu Coadă cântă ananti versuri care sunt o variantă prelucrată. O variantă prelucrată. Voi să-mi zic că Minduescu că aua marginea de amarea la ei rezonați mult mai bine la actări sticuri, cât se că na, sunt multe mieri care au bărbații nafță pe amare și sigur au învirinarea asta și sparisma cu amarea. Dar vedeți aua, nu și Tuliu dății Johnny Hill, pune asta în furtuna, zină să neacă, să-i bitisească tuzii. Aju Nicola este protectorul la naștere, la marinare. Bună este că nu se deșteptăm o aveți, dar aici găsim cu zorii, ma să zburăm toți tu Igor Chiro. Vă zic, minduiam, vă zic, nu, n-achi găsiți că toți vă găsesc cu astea oatu carte. Aua sunt toațele care nu sunt băgate tu cărțile țin șiră până tora. Mă aminduiam că fații s-a găsiți magini personajul nu și Tuliu. Nintri să-l păcăsesc cu linii scântății are chefi. Voi să zic mica una poezie a nu și Tuliu care cânti. Sigur o știți și sigur știți și cânticul. Bati vin tu bati, lăcrimi sunt însuți. Cânticul de jali, arvelă sunt luaduți. Arvelă este avdelă. Mama și-și luavdă tot în sorți, pe plângă amânzaului cu suschir și cu dor. Bati vin tu bati, pe păduri de brad, că graiul când ascult, pe minduia ricat. Mi-aduc aminte la el că sentul este loc și-mi cură lăcrimi calde ca chiputa de foc. Bati vintul bati, că mâinii poate asmor, știne varmi plânți, tu loc de frate și sor. Din își când mi dispartu, a râuri munți și mări, de aoații până avdela, sub lunță de părtări. Bati vintul bati, că multul ne-astea amar, din 3 ani n-am avzâtă, un grai de picurat. Din cântic de fuiară, din clopate de oi, ca mări, sânță, plini sunt logica din noi. Bati vintul bati, că multul ne-astea amar, bati nică astăzi, și dumti care abat. Este o poezie excepțională, mine n-am poate zis cântul, dar știu că este și bati, vintul bati, lăcăm să cântic, ludijali, apel de floare. Stai, cântic, n-am poate zis. Așa, vă găsesc cu mine, scântați-vă, am tot nu i-am la zboară de cântic. Hai, este. A curchit anii 90 și de pisip. Se pare că nică nu-i pisip. Am luat asta. Și simt să toși păsesc și la pensie pe văzut. Se duce ieta timpurarilor. Valor bom da minha vida, figuração.
crucea să fie la penia, în răstrița în vârtea oabria e fie, si lași tu pierdit. A mea cu ai bără, ți-ar mâna mea o suschiră zbit, bărăteaște până. Eu sunt bațeia, bașoră, altă cale, o tăngă mustea. Vă luați mintea de la cutare, am asta greșit. Ești tu iubire, dar rămânești să eu și totul lumea s-a închis. Carul nostru Armănescu, ca să vânză cu fărtună, calea dreaptă iar picare. Și noi cu capii ridiche, o pleană cârstică, că ea cu liporul eu sunt parțeia, bașotă, albă cale, o găină gustă. Luată mintea de la cutare, am lăsat greșit. Ești tu iubire, armănești să eu și totul lumea s-a închis. Eu sunt bațeia, bașotă, albă cale, o găină gustă. Luată mintea de la cutare, am lăsat greșit. Ești tu iubire, armănești să eu și totul lumea s-a închis. Ții pe Stipsescu că adrai montul cartea asta este că putui să Stipsescu Cana lui și Duliu până tora nu era îngrăpsită tu cărță. Vedeți sticlul din cânticul ațel de Daneava, mări de sânți în plinii sunt nolgica din noi. Nolgica vă zic că anamisa, între. Deci, mări pline de sânge sunt între noi. Între noi care? Noi, armânii din România și armânii din Gârții. Ați are făcut o amărne de sânță. Câțe? Că este fimisearea ți sfeații cu ahuchită dietă inghiți, când armânii care ținea cu România și armânii care ținea cu Gârția, să piltiră, zbătură, zbătămară, mulți morți din o parte de alantă, oameni care nu își mata zburără, căliuri înclisi și una pleagă, una rană, nica nu sunt cliti. Nu știu, m-ați băgat oară când o ghini un armând din România, tu Gârții, m-ați un hipă soia ta, mutresc cu neamă, așa, Cu el. cu el. Cu el. Că este trecut la cel dinapoi. Și este vastă că restusim multul a văsăliei ucrânești, că a zără și de proverbul acelor armânescu, n-aparelul dă câmpiori. E, mama și un ajutor cu frați și... I-am cumpărare cumpărați pe ței și seminară, încăcitură și institut. Și aia sunt omările de sânță, ți spune Alexandru. Mutristora iamă, ca să aduchiți bana lui ștui om, s-amintă Avdelă, adră liceu Bitoli, vine în România, feații facultatea de litere, se adră dascal, cu dascal la scurilii românești, trăarmâni, Ianina. După se turnă iar la București, se adră ziarist, doamnă Pirmitusescu m-a înclo un lucru mult important la adră București. După a dus în Germanie, înviță, unii la 108 iar se turnă la Armâni, Grebine, și fu inspector școlar cu toată zona aceea, chiro de 4 ani. Fu inspector trăscurilii românești dit Epir. Ei, în 1912, când închisi Bolivul Balcanic, intra șcherea gărțească acolo, ea vină aici la Armânii care ținea cu România, prin scânță-i vătămă, și vrură să-l vată mă și pe Espa, prin ușituri. Am mai stoa duchia ori, a fugit și a lăsat Nicu Chira, avea 3 cirimi ani, i-a lăsat, ația scăpară singuri, și el cu niscânță așcherlați, cu niscânță soldați, niscânță armâni, fugiră cât Ianina. Și de-apoi a scăpat cât Arbinușie și cât Italia. Și Chirod, de 2 mei, și omul ăsta s-a luptat cu arma în mână și avea amintată famă, renume de mari luptători. Asta ți-a zis că fu Johnny, nu și tu.
Dapoi, numai ta ajungi cană oară tu locurile a lui. Când viniră grețlii, când ajungi la Avdela, băgarea hapsi fensu, îți zisiră ficiorul tău este țănicul România, este un om care este ectorul la nostru, și el nu-ți mata turnă la locurile a lui cană oară. Și a rămas cu nostalgia și cu pleaga asta între locurile de acasă. Înainte să l-am nini, voi să vă ghivăsesc cu una poezie care nu fu tipusită ca anuală. V-ați duchiți căței. Ca anuală tunător. Poezia se cheamă Trăsutira și a spune tu bitisită țiva tini pistipsere. Sutira este un loc avdelă. Sigur, de aradă, noi armânii când ducem Sutira, ne gândim la Iurtia de 6 de august, Alexandra la față. Aua este un toponim, un loc de ambătiga de avdelă. Trăsutira se cheamă poezie, ca nu ară tipusită până tora. Din sus de la Sutira, în vestilis de pun, și atât mușat mă cântă pădurile de arăsuni. Din tot inviscutii tu strane armănești, de zine bana tută la năse trasmutrești. Din sus de la Sutira cu pii, ficiori de hin, și cântând a lui mascoală toți cofile de hin. Năoară maș mutrisli mușatele tăcâni, și zățeți că nu-i livendă giunamea de armâni. Armâni ficiori de avdelă, un grai voi tras vă spun, eu dau vlăhia tută, zbâneți cu voi de adun. Adică anuară, armâni ficiori de avdelă, un grai voi tras vă spun, eu dau vlăhia tută, zbâneți cu voi de adun. Toți arzând și învițăm sunt upsemati. Oamenii ăsta plânsiră trădorul trălocurile a lor. Asta e realitatea. Cum plângem noi când dormim de hoară. E, sigur. Hoara este reperul a nostru. Și hoara asta apropiată, aceea cu care până tu sunt chirorii. Sigur, nostalgia este parte din structura a omului. Am mai zis, vreau să vă zic că toate perimitele astea, cum salutarea asta între România, se surpă prin aceste stipuri. Armâni ficiori de ardelă, un grai voi trebuie să spun, eu dau vlăhia România tută, siu cu voi de adun. Este atât limpide cât nu se spune. Și tot am văzut, eu fără stipurile astea, fură tu manuscrise, omul îl dea disipă tipusite. Ama, intelectualea noastră armâni, nu li tipusiră. Este tipul vrie. El îi dea de al Teodor Capidan sipă tipusite, de acolo am manuscrisele de la un Jorie care are ceva rădățină armânească și îi dea de tipusit. Capidan, că era mare amițată a România, a ajuns în Pătusonii, membru cu Academia Română, mutri la el, să-și le tipusească, să-și aspargă el lucruri, le-a lăsat. Dacă Papa Hagi, care fu altă soi, un om care nu pare să finduia la cariera lui, nici el nu le tipusi, la Tache Papa Hagi nu știu furnia pe care nu le tipusi. Lucrul este că până azi cană nu le tipusi. Și eu hărsit că putem să le ascultăm tupadi, că a spune că și acei intelectuali care aruntară între România, ei nu și-a lăsat în ană parte sufletul armânescu. Nu! Le se păru că asta e calea. Așa li se păru atunci. De aceea este una falsificare zis aici să oameni că mintea o avea mașcă României patrida. Patrida armase ca daima hoara. Asta e patrida armână. Hoara din care îi vețea. Și bine, cu chiu grămustean, chiu de la Livăț. Trăminii, Livățile din munți în Paicu sunt locul magic la care mi refer. Cu toate că când eram în hoară, îmi se părea că hoara de care îmi permitusea maia mea era mult mai amșeată decât ți vedeam de aici. Că ziți acolo săruna, searul, bânează mica pentru noi. Nini zbură între lucrurile astea, acum locurile astea cu care noi nu fum canoară cu tirolul comunistul, era cu sufletul al nostru.
Tu strofa aceea când a zis din văzli săruna searul, bănează mica tu noi. Dar cum zis? Vărvară plaiul licoi. Este o cântec de mândare și are amintate pentru că cu propriul cântec ce l-au făcut ei. Cu el au făcut ei. Tot perioadul este o atentare carbăneașă. Sfeața am la omnezățiți, eram în București pe Sfântul. E binat. Pe Sfântul, sfeața.
Aveți auzit în vachi un cântica de jale cântam noi oară eu și îi puneam cu vale într-un la munte greu. Și valea înturna graiul, muntele jos, deci crimura, primul sus jos, de lăcrima Dar răsunatul Vaiul și muntele jilos. Iuhiți voi joini cu aname, fumei de fârșiroți, iuiți să armăname, cu vrămusteam cu toți. Astea dat de Constantin Belimace. Și scânt, nu știi. Țeadră nu și Tuliu a pândăsit la este poezie cu stihuri care au idiul ritmo ca cel al Belimace. Și poți să-l cânți tamam ca cânticul al Belimace. Poezia se cheamă a unui cântic de jale, la Pandisi la Belimace. Auziți, jilos la tău cântic, la lepșu astăzi eu, și mult un hini jali și mult un hini greu, carmasiră cărările ca pondi fără de oi, macama greu în hini, carmasi în ponzăși noi, mi-minduiesc la Johnly, dit pindul mult mușar, și suschiră dit cheptul, dit frunza de hicar, că mor ca puili oarfuni, ca floarea dit umai, când grindina șubate tu arunc cu pistiplai. Nu-ți plânzem nă lipsești eu cântător alept, ma foc spăgăm tu vini și fleapă m-aș cu chep. Genial! Și vedeți, poți să-l cânță. Jilos luat-o cântic lua lepșu astăzi eu, și mult un ghini jali și mult un ghini greu, ca masiră cărăli, ca pondi fârdioi, ma creama greu un ghini, ca masi în ponzăși noi. Genial! Ca ritmon. Idiul ritmon ca la Belimace. Și vedeți, au actul sonii țăziții, nu splânzem nă lipsește o cântător ale, ma foc spăgăm tu vinii și fleamă m-aș cu chep. Au actul carte, v-ați vedeți un cadru. Cadrul la Istoa. Ți-a spune cadrul la Istoa, nu știu mă că vedeți ghini, un om care vată mătrații cu aruvelea pe un alt om. Nu și Tuliu vătămă un om. Vătămă un armân. Armânul acel sclima Dimitrie Lăzărescu Lecanta, fu coleg cu el, cu dascal, fură colegi și era pe mintea ațeară, lucra cu scurile românești, între armâni. Până la hopă, când uși să fi la da, nu este limpide câțe. Nici când să zic că aduchi că nu a avut niciună hăire toată propaganda asta românească, asta este una posibilitate. Altă posibilitate este că lupântiră grețile maghini. De aici el scoase una fimirină, un ziar București, Balcanul Slima. Eu, minduierile, și-i dusea multul ghini cu propaganda adrată de armânii grecomani. Lucrul este că armânul ăsta intră tu căcă cu aței care fură soții a lui. Și pentru Sonii dusi până zi, era în 1904 paspră de alunar, la cafinelul Macedonia, care era în strada doamnei Tupălatea Nifon din București. Și acolo s-a început cu armânile din cafine și pentru Sonii nu și Tuliu scoase aruvelea și o vătămă. Nu și Tuliu fuzi atunci de acolo, după 6 sădăți dusi la poliție și spridadi. Fu băgat la hapsii și duc 4 luni și a hapsii. Fu un proces și după proces, nu știu, maca pistipsiți sfeații, fu sinigrit. Cu toate că el zisi, da, o vătămai, am și cu lugursit ca o turlie de legitimă apărare și lucrul sfeații că omul a scăpă din hapsii. doar că lucrurile ațeale a îngrecat și pe mădua și pe sufletul lui, a pufusit a sfugă și dus în Germania și du 3 ani ca să-și ia un doctorat la tot cu Gustav Weigand între lingvistica armânească. Asta este istoria. Știți că armânii sunt o serță, nu vă zic fără n-au. De aici armânii sunt o serță și istoria asta o spune. Ca să urmăm lucrurile astea, haideți-mi Marcu Beza. Clopate. Marcu Beza a fost un diplomat a cratului român, mai era Armând din Vlahov prin Sura. Un poet excepțional.
Vreau să vă zic, n-armână la tuța și tu minte, vom maestru adră multe poezii care ajunsele cântiții. Vă zic că iamă dintr-un poezie care ajunse cântic, masă-l știi pe care va să-l cântă vahibă excepțional. Sărcăceană. Ei, tu munti strigă-n șarta sărcăceană și căpă de searina narga înzeană. Îți cânti ori aruncă cătlicul după iari și cântând la lui discoate la trei de fântâneari. Atunci bate vintul un vânt de primăveară, birbiliu și pitpalacul mal cântă de cu seară. La stane picurate, trănusă tuți curăscu, trarusa sărcăceană, cărșea de maștărescu. Că fața de-astea albă și dulții de-astea grailu, iar rud din gura tofna, manos timp decât mailu. Când hinii de la mulțeare și celniței urtează, mă stindă mâna vârnu, vârnoarea nu putează. I-amaș cu puile albe îți dizneargă mușuteața, și dizneargă mușuteața, și ni bășea pe Nica, ca am dat la ei. Știți să vedeți? Nu știu, ea zboară. Hei, hei, tu munti strigă, mușata sărcăceană, șcăparișa lină, anarga, narga-nzeană, anarga, narga-nzeană. Ni scântiore arucă, cârliglu după iali, și-cântând-a lui le-a scoate la trei fântâneali, la trei fântâneali. A ploiu-și bate vintul, un vin de primăvară, birbilu-și pipa laclu, mai cântă de cu seară, mai cântă de cu seară. La stani picurarii, tânăsa zburăscu, de-a rusa sârcăceană, că-și-a ima Blărescu, că-și-a ima Blărescu. Că fața-i asti albă, și dulții asti grailu, iar de gura tocna, ma dulții ca cât mailu, ma nostim cât mailu. Când inii la mulțearii, și celniții uctează, mă stind mâna vârnu, vrăoară nu putează, vrăoară nu putează. I-amaș cu puii albi, și dezneargă mușuteața, și-aș libă și-a câinica,
Trandafirului fața, trandafirului fața. Ați văzut că nu fugeaba și doar... Aristomul că v-ați ne-a îndrepsește Vă zici, m-am trumit, mai să rămânem așa cu scântii imagini între nu și Tuliu. Vreau să vă mai zic scântii lucruri între bana lui. După polimurile balcanice vine Cadilater și Silistra a fost chirurg din 3 ani de zile director la căminile culturale din județul Dorostor. De-apoi după ce a vârhit protul polimondial și după ce intrarea germanilor în România, el strapsi Moldova și de-apoi a fuzi cât Rusia. Miarea lui era armână, clima Pandora Maggiarii, era de Prilep. A avut 3 fumeri, bună feată și 2 ficiori. Tijali 2 ficiori chirură unde ei Nic, la 12 de ani, Lara, și alaltul Ovidiu, care a fost avocat, muritul defticul polimondial, sfeații apa pe front, probabil că a fost vătămat. Și armați imași feata, Almeiuna, care smărtă tot cu un armân cotroci. Vreau să vedeți instinctele de armâni. Tot mărta, însura cu armâni. Feata țea Almeiuna smărtă cu un armân Ioana Cotroci și au dat o fete care bănează, Ioana Cotroci și Adriana Negoescu. Textul de la conferința care o tipusim aplotul cartii, o avem de la Maestri Daunu Poatia Anușitului. Ea îmi permitusirea este nipoate că îmi permit Didi Parmănescu, când o fuziră tu Arusie, avea braț de malmă și îi băgară tu, nu știu, zăctună, băgară țiva și îl băgară la bârbul, la miarni. Și ea mărata un ropă chirul bârbul la țăr cu braț. Și aici o vârhi, că aici nu o vârhi. Și aici a mărata cât sunt virină, că zice că va se zvată. Nu-i limpide, ma că a fost un truc feminin, de aici a fost se zvată, am putut să nu lucruri curmară, zdănăsiră, sache găsiră. Dar ma chirură avea care o avea. Și de apoi, după ce izbitisi poliblu, el strapsi Chișinău și acolo până multul chiro, mai multul de 10 ani, fu acolo dascal de istorie și fu director de teatru. De apoi sturnă București, acolo fu dascal de istorie la Liceul Mihai Eminescu, de acolo ieșit tu pensie, măritul 4 de în București, este îngrupat Belu, București, aua frânza din Sony, din carte, este chiatra de la groapa lui. Îngrăpsia acolo și este că noi acolo nu para avem monumente de astea, doar în locurile astea sunt îngrupați oameni de mavzâți, le avem ca monumente și să ne aducem aminte de aici oameni. Asta este simplu scurtul ban al Nușituliu. Vreau să vă zic nica una poemă, ți este cântic, și care a spune vrearea armânilor trămuntii. Munte, frate, munte, șezi cu sănătate, izvurlință, plâng cuvintul mantibati, turmile te alasă, cuclu, nunță cântă, munte, frate, munte, inima-niu frântă. Inima-niu frântă când mutresc la tine, iuță sunt pădurile de birbili în plini. Avță, frate, munte, brațle, cum Văzescu, mușuteața canda astăzi, Țujilescu. Mușuteața sântă și alba primăveară, când prin văliuri se abde cântic de fluiară. Îți deșteaptă noaptea bași de la cășari, șfurli tulimerii când o lună arsare. Munte, frate, munte, ță plămsești frânța tută, șmărați în ochi în lăcrimi greale anoată. Pulea tăi și lescu, Gion ți fuc tuxeani, Gion mușați ți alasă zugrăfsiti zeani. Zugrăfsiti zeani, făți ca din avaie, și ochii lăi ți plângul lăcrimi de sivdaie. Lăcrimi ți tuchesc cu mușutesc de zâni, cum sunt frate munte de zânii, cum sunt frate munte featele de armâni. Munte, vrute munte, șeți cu sănătate, inima-mi doare, jarea-mi străbate, când ne-aduc aminte că v-ați fug departe, munte, vrute munte, bana are-și moarte. Ești tu cântec? Nu știi? Este poezie, ți-o spusătoarea Alex
este de târdoarele mele de cântece. Este cânticul agrat, totuși cu anii 87-88. Știi clipa care știi. Deci, doar cum se zice, vinză, că străvește la Cardinale, așa, să știi ce timpă Căsescu. Spune și că eu... Munte, frate, munte și scuză, Irulite în lumitul mai departe, Turbirinta lasă cu floriță cântă, Munte, frate, nu tine mai cântă, Turbirinta lasă cu floriță cântă, Munte, frate, nu tine mai Vám Tănăsescu cheamă Luna Chivesic. Asta luață, e
Ștracă și la... Din mult din ștraca asta. Nintis Bicescu cu nu știu Turiu, vreau să zic ca una poemă și de apoi am văzut că ația care dau numai cartile. Mai este una poezie a lui mult abțătă și care este una din proteliții și cântic. O întrebai la lui Crista Maca știe care o arăt și să nu știe, este mult veacă. Vă văzut poezia cântată este Pleacă-ți frântea. Pleacă-ți frântea e. La nu și tu este Pleacă-ți fesea. O zic macusilă ca să vă apălescu. Pleacă-ți fesea pistințeană, moimușată, capitană, nu-ți ved țeana scriată, nu-ți ved fruntea spășată. Pleacă-ți fesea pisti ochiu, Johnny, tras nu-și facă întropiu, că mușatul-ți ochiu moare, tineri John de 7 goare. Pleacă-ți fesea și nu-mi creapă, când o treci cu ruja în trapă. Pleacă-ți-o priscumpa-ți bană, moi lăvdată pirușană. Pleacă-ți fesea cu florie, că nu poți neaful ghitrie. Pleacă-ți-o pizeana laie, feata drată de sivdaie. Pleacă-ți fesea, ți zic mușată, când băni ștoacă, tras nu bată, când miciuri pistămărie, v-ați vers sânță, piciudie. Aici este un cântec din Mirachi, îți cântă Pleacă-ți frântea la fiecare. Știi careva? Bun, voi Spitisescu cu nu și Turiu cu zis bar numai la carte către sufletul meu. Voi să zic că poezia asta futi pusită, Românie, anul 1800 de ținau, una revistă care este tip Zorii Soafri, prima revista Pindul, revistă scoasă din nu și Turiu cu prazile lui. Toată revista era scoasă cu prazile lui. Poezia asta nu fost tipusită de apoatul nici una antologie care a ieșit în România. Singura oară când a fost tipusită după anul 1899, fu anul 1989. Se va zic că la 90 de ani m-am mânat, de Tiberiu Cunia, America. Am cartea asta e multul zorii te aflai, și a România, multul zorii te aflai. Zvideți poema este capodoperă și Nintis Multivăsescu v-a văzut usia, esența. Omul țâții, Iduchescu a Românie, Xen, vinir cum șegavații, Kafkaua, locul meu este acolo. Către sufletul meu. Mi scol de dimineață, iau calul și mi duc, mi bate vinturi dulții și încântă la el cluc, cu mult duruturi grai. Nu ved iuvavăr munti, ni arbore nu ved, auatu Românie, minier cum pot așet, tu mes la rus al mai. Auatu Românie, minier cum pot așet, tu mes la rus al mai. Că ca puiul fuzii calul mă muzeaua când îl bar, pit câmpul cu lilicii căvală tutalar și sniră câți mi ved. Cu perlul piste anume, cu barba până în chep, Ioescu de la Pindu și a inlu ațelalet. Și minier cum pot rașet. Minier cum șed auații, iuinile nu bat, cum bastul cheptul tinii, o suflete mărat, m-aș digiuneață în plin. Nu vrei să știi divărul nu vrei să știi. Te-ai faptă Vasilița, de-a cloții tinihii, o suflete șain. Tranțea ești ca furtuna, divârnul nu te-a spari. Nu vezi că ea este moarte, a cloții tine arsari, ca un sitos liundari. Așa ti voi trasiești, tu lume câți băneți. Di jale vărnăoară nu voi traslăcrineți, că jale lucru amar. 4 ani tu Românie până azi, nu ti muliași. Și focul ficiuresc, mamultul adăugaș, că astăzi ești bărbat. Înainte vrute suflet, înainte întidu, și aici cu 4 ani, tu lume ești tu, o suflete mărat. Decât Johnson tu lume ca tine vârnul nu-i, pardon, nu-l iai căftată până astăzi a vârnui, maneți cu frântea în sus, ca caldi ergelie de fârnul ți nu știe, pânași ficiurame și v-ați băneza și ca alții John ca tine nu-s. Tine, durute suflet, diții bana, ta nu-ți dori, de moarte nu-ți o frică, trațea de multe ori, de moarte a scăpași. Iuveți că cade plumbul, la clotii dus, tu brață strânză moartea și moartea mi-o sus și moartea ploua lași. Fudul ca Byron ești, ca Cezar, mare ești, erou tu este lumii crescuși și va să-mi crești, o suflete a meu, ca să știu că mâinile la oameni va te înclin, cu mâinile mele ochi de lăcrimi lăi în plin, va-i scot prin Dumnezeu, te voi trasmoi cu aname, o suflete durut, că atunci amaștră mine, tu lume ești brut, nu lai și tihilai, voi sumpli lumea tută cu numai ți valași,
acum ți-a post mealavu, că calea ți-o imnaș, ca soarele dit mai. Eu voi prea tău mormintul, în statuă trasai, și dulcea nimurire tu brață să-mi țuliai, nimuritor trasiești. De când mi fești tu lume, aici tu închisul a meu, și nu-ți pare scump pe suflet, că este lucru greu, că azi vrei să-mi aduchești. Ca tine și crede suflet, ți-l spun că nu sunt alți, când vrei până la steale ca vulturul te înalți și mutrești să lumea în ghios și îți pare lumea nică ca chiatra din diamant și cânti cu atunțea aniulțeaște maș Livan divin tu avros. Ai de durute suflet, azi boairă către pin, aclos în steale albastre, păduri, acloții sting, tu mânți mulți mușați, aclotii tu te ambeată din ureți madiflori, cu poezia acloții ti du tras în teansori și îi dispărțiți zbănați. Vari poezie este una capodoperă, nu voi să-mi găsiți alătusit. Mine voi mult în România, eu am intata, nu ved că v-ați mor tu altul loc, v-ați mor aua. Am criscum arâși, acei care fură mintii, fură patrioți, și că luară calea din Românie, fură armânarea. Așa lucruri siră atunțea. Ni scânță sfeațilă pișmani, avem proviti lucrurile astea. Și acum eu zvea că sunt un pișmani, lucrurile ația de arată sunt o ascunti. Asta mi doare. Vrem să știm țifu, cu tot. Și cu arani și cu bunii. Măcar nu le știm tuti, nu putem să ne minti. Și nici nu ară, după Găsescu mi-a găsiți, nu luați asta ca un plus buluseare, ca un lucru arăută în România. U voi, Vasilia, asta, au a criscui, au a bănai, și doxa al domniță, putem să ne spunem Armânia, au a tijari asta că cracul nu ne precunoaște și asta e mare amărtie. Asta nu vă zică că nu ținem la Vasilia asta. Ținem. Poate vă duchească în oară că chim loiali și că nu vrem țiva durut. Vrem mași să armânem ația țihim. Poate vă găsesc cu îți un cântic că Milo cheamă Sila, Milo fleama și bași nu-i bine atât la preț. Vă plătesc cu ea mai sinie să o ascultăm nimic. Mai vă mă cheamă și v-ați plictisit. Vă plătesc cu nici ea mai răbdare, nu mai și de multul. Nu e și fiecare are lucruri. Bucur ca
la școală, mult în șat și multe de astea le avem pe cartea de aici. Și se știe că de picioriți se din anul. Se încheta, să simtăm noi mintea, să simtăm mintea a picioriților, adică să modelăm mintea că toată speranța la ei cu a este istorie, cu a este poezii, ca ei să simte slimii ți-a lăsare, deci nu chiar. Că mas nu printăm mintea picioriților, noi dade, toate schierute, ați vrut nu cănești tu fumei, dade, descărițele, primită mintea picioriților, să lăsați mintea cu istorii, avem poporul care și-a lasă, adesea chiar noi, armasii, că pe care să vă ducem minte, toți în adăsare, pe păinistă, pe bunia noastră, de atâția ani. Avem una mare gorge avem. Ca să ducem minte, să semn discrimea celor care vin după noi, să îmbrăsească numai noastră, îți da Dumnezeu, tot n-am să simt de acum. Ție asta e așa, din noi, da, îți ducem minte, să alăsăm apecioriților, să ne alăsare. Că mult ușeate folclor. Și până la urmă să fim gânește folclor. Este icoana noastră psihică. Vrea, ascultai cu multă mirache. Tu ți-ai zis poetul Gica, Alexandru, pardon. Alexandru, da? Doamne, deci asta e icoana noastră. Toți avem noi. Și apoi, zicem că aminea noastră să ambițați, economic, social, alăsare de tot. Nu este restuismul. Noi avem o mare semasie să dezvălim și alte isturi. Că altfel, asta e. Tăția totul anunț că vă stăsesc cu Nica, dau cărță, dar m-am văzut că dreptul că nu fații. Duchescu că îngreacă multul mamutul pe micru cunoșituiu. V-am văzut maș că aia este istoria la Asociația de Cultură Macedo-Română adată pe unii 807 de ținau. Aia este istoria Asociației Culturale Armânească de București, adată la oași 30 de ani, eu Hiu și mini membru. Nu voi, mi-mi că nu fați tip să părăstăsesc cultura, voi să vă zic maș una istorie cu suțatele astea daurii. Paradoxul este că fură Ilia suțată, n-achi găsesc uniții până azi ți futu mintea lui oameni, după ximutare, după Revoluție, Atanase Nasta, care era un poet mult bun și care ținea un cenaclu, scrima George Murnu, s-a dat la Casa Slătineanu, mitui adară una suțată armânească. Și grila armânii, pe 12 scurtul, până Andamul se mare, s-a dat un proces verbal și acolo s-a propuzit și s-a dat suțata culturală armânească din București. Multul dea din actele, tăpirii, îi dea din la judicu și s-a amintă suțata cu ținții de marți. Unii n-au zis. Cu brota suțata armânească care e și simultare. Tora hinii țiva care aproape atinii pistip serii, oamenii aici s-a apufusiră că nu-i ghineș. Cum poți să adari bună suțată, după mapsând de un mes să adar altă suțată. Ili zisi altul care va să adară lucrurile astea. Ei cracul au un plan să-i țină tu mână tutii călii. Nu poți vă zic, nu știu, nu ne-am pe bari, care este aventul. Am lucrurile astea că în cheamă mă amânat, idili oameni care adrară suțata asta, adrară reactivarea socială de cultură macedo-română care fu adrată în 1878. Ufilisiră procesul verbal. Decret regal țării ei, pe lucru cu ce? Smăresc cu ei, nu i-am cap cadrul. Care va găsi că-i maghinii, că are, este mult vechi, are anale. Deci faptă distat. Baca prin decret regal, acea suțată de cultură macedo-română, e faptă pe implicarea statului român. Dar cu aia ce turnii vrem noi, ca ei să apără în drepturile armânilor, din care statul este băgat din ei. Avea interes. Și ufilisiră actele ațeanii, procesul verbal de atunci, care era trăsuțata culturală armânească, ufilisiră ca standardă socială de cultură macedo-română. Actele sunt cu idili, cu idili oameni, cu idili zboară, cu idiliul sediu, Slătineanu, cu idiliul statut, mașul lucru se scoase din statut, prota zisiră
vrem să luptăm pentru conservarea și cultivarea graiului românescu, de poate să că mași vrem să ținem graiul și să-l cultivăm. De decretul regal. Că decretul regal... Oamenii, tu cum în seară fără să ne facă români. a lăsat suțata asta culturală a Dumnezeu în parte și o finisire de a fost asociată de cultură macedonă. Domnul Saraman, după zația, dea de actele la nisăță tineri armâni care ce le stățea să adară în altă suțată și așa sfeații că noi luăm suțata aceea din nauzăți, prota suțata drată, paradoxala drată de intil oameni care adară sociale cultură macedonă. Văzând n-achi găsesc cu până azi maca fun fals birocratic ca să iasă mahonia cu actele, ei fuțiva intenționat se adară, dau suțate pe Iulchirou și de-apoi, nu știu, ții va să adară cu ea. Nu știu Nache Găsescu, istoriile astea din grăpsii, ei au o istorie veche de aici. Nu mai bânează cam străzăcă. Bânează, am oamenii aței, bânează, nu știu, maca va zdăcă. V-ați nu vor zăcă este... Găsescu aua, mașcună umutii. Oamenii aței n-adar aproape ațivatră lumea armânească. Aceea este marea mărtie. Una suțată armânească lipsește și lucrează între lumea armânească. Și normal, așa uzății numai. Am una umutii pentru Sony. Poate că oamenii aței nec pe calea românească și ca știția închisează că va să scapă armâna mea pe calea țea. Asta este partea pozitivă. Maca va să adară așa. Asta vreau să zic. Tu, cartea mea, Feșnis Cânti, turnări armânești, de la mulți înrăpsitori, poeți, interziși. Deci ei, pieta comuniștilor, fețele capsii greau. Unul de ei, Radu Gir, care are zărțină armânească, fețe de două. Unul are 3-4 ani și după aia înrăpsinii ca o poezie scoante mai face unul la cap. Asta a fost condamnat la moarte. Dar de acolo nu-l văd. Și una dintre poezii ți mi-a răsit mult și din turnai pe armânească că mindui eu că zboarele al Radu Gir de toane 30, 40, 50 și din capsii și îi lisesc cu mult turnate pe armânească și v-ați vedeți cât un șeată este una poezie de al Radu Gir pe armânească. Mintanii se leamă. Doamne, fă de-a mea cripare, din malmă a puntea înaltă și de tlăcări în vișteare de strozmă hândoasă și caldă. Și de chima tlina în dreapte, miare se-ți facă și din, de pârjini alungte aleapte, de nifuri himăs de bun. De fărmacul de filgeană, fainiu rizni ținu cher, și de iții greaua rană, femia tot strimnal pulțer. Și de iții îndez măzurlă, i ca scripitat caimen, Doamne, fă-nă steaua mirlă, și sumarâs dă-i mintimen. Culitoare m-aș dau zboară voi văzut, poema asta ți-adrăm cu clipările noastre, ți-adrăm cu porurile noastre. Și ideea asta e, putem să le ufilisim trăbunul la nostru. Trațea, nu lipsește să ne plânzem atât cât trapsi, nu va Dumnezeu, va care una noi, mă, tu traistă curbanii armânilor. Doamne, fă de-a mea cripare de malmă a puntea înaltă și de tlăcări de șteare de strosnă tândoasă și caldă, de strosnă tândoasă și caldă. Și de plici-n de măsură și grează printa taimen, Doamne, fă-nă steaua mirlă și sumară-ți dă-i mintimen, și sumară-ți dă-i mintimen.
pășinea mintea mea pe tine și ne-ți îndezi măsură Chipia scârbita cai meu Doamne, fă-ne-ți dea unire și sumoară-ți dă-i mintime și sumoară-ți dă-i mintime. Ceamă fără iubiții cheu și ghițiu ca oarană Fimia doina puțel Fimia doina puțel și ghiții-mi vezi măsură Dăria scăpita ca-i meu Doamne, fă-ne-ți dea unire și sumară-ți dă-i și sumară-ți dă-i